Natura suntem noi și pentru o înțelegere mai bună a acestei idei, este nevoie să experimentăm emoții ecologice și să evadăm din dualismul om-natură. Să facem tranziția de la ființe umane la ființe vii. O viziune în care să ne vedem pe noi înșine ca ființe vii, care trăiesc alături și împreună cu alte ființe vii și că tot ceea ce este în jurul nostru este necesar. Mai mult ca niciodată acum, avem nevoie să ne scuturăm de ego și să îmbrăcăm haina eco. În gândire întâi și mai întâi, dar și practic, prin îmbrățișarea unui stil de viață regenerativ. Putem alege așadar să începem să dezvoltăm o gândire critică ecologică, să adoptăm o dietă alimentară vegană, să practicăm o agricultură regenerativă. Exemple sunt multe, dar poate cel mai important este să arătăm compasiune, să exprimăm recunoștință și respect față de tot ceea ce ne înconjoară, deoarece totul este viață.